Lera și Ivan s-au cunoscut, cum nu se poate mai ciudat, la cinema. Era premiera unui nou film, iar tinerii au decis să participe fiecare singur la această proiecție. Locurile lor erau aproape. Fiecare iubea să meargă la cinema singur, nu cu prietenii, și cu atât mai puțin cu o companie zgomotoasă, pentru a putea urmări filmul cu atenție și a nu fi distras. Au venit la cinema singuri, dar au ieșit deja împreună și s-au îndreptat direct către o cafenea din apropiere. S-au cunoscut mai bine, au discutat despre film, amândoi au observat că le este ușor și confortabil împreună. Și le-ar fi plăcut să se întâlnească din nou. La următoarea întâlnire, Ivan a invitat-o pe Lera la bowling. Fata a acceptat cu bucurie. În timpul distracției vesele și captivante, tinerii s-au cunoscut din ce în ce mai bine. Lera tocmai sosise în acest mare oraș din suburbie. Se pregătea să se înscrie la facultate la specializarea economică. Ce-i drept, o profesie universală, gândea fata. Economiștii sunt necesari peste tot. Pot să urmez și cursuri de contabilitate, atunci voi fi cu adevărat un specialist de aur. Lera fusese crescută de mama ei. Olga Sergivna lucra ca profesoară în clasele primare în acea mică suburbie din care venise Lera, mama îi însăflase Lerei un sentiment de responsabilitate pentru faptele sale, iar Lera se străduia întotdeauna să fie prudentă, cinstită și să nu comită fapte necugetate. Fata locuia într-un cămin studențesc. În timpul liber, lucra ca chelneriță la o cafenea. Ivan îi plăcea Lerei. Era vie, ambițioasă, o fire veselă. Ivan era mai mare decât Lera. El termina deja facultatea de drept și lucra la firma tatălui său. Părinții lui Ivan, Dolgov Victor Semionovici și Ecaterina Vladimirovna, erau oameni obișnuiți, dar destul de înstăriți. Le ofereau fiului o educație bună, i-au cumpărat o mașină nouă, iar Ivan promitea o poziție bună la firma tatălui, dar doar după un stagiu. Părinții voiau să-l crească nu ca pe un moștenitor, ci ca pe un om demn și un bun specialist, care ulterior să poată prelua conducerea firmei lui Victor Semionovici, nu să risipească tot ce au câștigat în viață. Ivan era un tânăr serios, nu se ocupa de lucruri mărunte, nu-i plăcea să frecventeze cluburi, petreceri și alte evenimente cu colegii de facultate, copii de părinți la fel de înstăriți sau chiar mai bogați. Părinții au reușit totuși să-i însăfle fiului alte valori. Lera nu se grăbea cu relațiile. Își amintea ce o învățase mama ei. Îi plăcea Ivan, petreceau timp liber împreună, dar nu mai mult de atât. Ivan era, de asemenea, atras de Lera, iar după 6 luni a decis să o prezinte părinților săi. Lera era foarte îngrijorată dacă va reuși să-i placă mamei și tatălui iubitului ei, dar Ivan o liniștea. Fii doar tu însăți. Părinții mei nu suportă falsitatea. În seara stabilită, Lera și Ivan au venit la întâlnire. Dolgovii nu au organizat o întâlnire formală în casa lor, ci au propus tinerilor să se cunoască într-o cafenea. Pentru aceasta, Ivan a rezervat o mică terasă separată. Lera a cumpărat cu banii ei un buchet frumos și strălucitor pentru Ecaterina Vladimirovna. Tinerii au decis să vină mai devreme, arătând respect pentru părinți. În prealabil, Lera a cerut să comande doar ceai, canapele și un platou cu fructe. În curând au sosit și părinții lui Ivan, au găsit rapid terasa cu copiii. Tinerii i-au salutat în picioare pe părinți. Lera i-a întins mamei lui Ivan buchetul, spunând: "Îmi face plăcere să vă cunosc. Acest buchet este pentru dumneavoastră. Să vă bucure cu culorile sale strălucitoare." "Oh, mulțumesc! Lera, un buchet superb. Strălucitor, iar aromă." Ecaterina Vladimirovna a mulțumit sincer fetei. Părinții lui Ivan nu aveau intenția de a organiza o selecție printre pretendentele la inima fiului lor. Ei apreciau sinceritatea în oameni, iar Ivan, spunându-i Lerei să fie doar ea însăși, nu mințea deloc. "Lera, înveți cumva undeva?" a întrebat-o Ecaterina Vladimirovna. "Da, m-am înscris la facultate la specializarea economică," a răspuns fata. Lera plănuiește să urmeze și cursuri de contabilitate pentru a deveni un specialist de aur. Ivan a preluat. "Ei bine, nu imediat, desigur, dar în general vreau," a confirmat Lera, înroșindu-se ușor. "Și unde locuiești? Ești din acest oraș sau ai venit aici? Poate părinții te ajută?" a întrebat deja Victor Semionovici. "Am venit din suburbie, locuiesc deocamdată în cămin. Mama m-a crescut singură, este profesoară la școală, iar în timpul liber lucrez ca chelneriță." Ultimul cuvânt Lera l-a spus mai încet. Ce este de apreciat este că o tânără fată nu caută modalități de a trăi pe seama altora, ci face totul singură în viață, a observat Victor Semionovici. "Lera, nu trebuie să te rușinezi. Orice muncă este mai bună decât lipsa muncii.
Suntem bucuroși că fiul nostru se întâlnește cu o astfel de fată, a susținut-o pe soțul ei Ecaterina Vladimirovna. Lera a suspinat și a zâmbit. Restul serii a decurs într-o conversație mai ușoară și mai relaxată. Seara, Ivan a dus-o pe Lera înapoi la cămin. Părinții lui Ivan au plecat acasă. Ivan, ai avut dreptate, nu a fost atât de înfricoșător, i-a spus Lera lui Ivan pe drum. Ți-am spus, prostioară, să nu te îngrijorezi. Seara, Ivan s-a întors acasă, părinții nu dormeau, îl așteptau în bucătărie. Ivan, răspunde sincer, ce planuri ai cu această fată? Tu termini anul viitor studiile și încet stagiul. Știi părerea mea, trebuie să încet de jos, pentru a cunoaște toate bazele meseriei noastre, dar nu uita de continuarea neamului. Crești, timpul trece, a spus strict Dolgov senior. Tată, mamă, îmi place foarte mult Lera, vreau să mă căsătoresc cu ea. Este o aspirație lăudabilă, fiule, a intervenit mama. Dar hai să terminăm mai întâi studiile. Dacă decideți să vă căsătoriți, nu ne vom opune. Apartament, mașină, toate acestea le veți avea. Dar, a continuat Victor Semionovici, vă dăm o undiță. Peștii îi prindeți singuri. Veți avea unde locui, cu ce să circulați, să câștigați pentru viața voastră. Veți fi pe cont propriu. Din prima zi. Ai înțeles? A răspuns Ivan. Probabil că este corect. Ei bine, trebuie, probabil, să mă întâlnesc și cu mama Lerei. Este greșit că mama fetei nu te cunoaște încă. Vorbește despre asta cu Lera mâine. Totul trebuie să fie cinstit, mai ales că această femeie și-a crescut fiica foarte bine, a concluzionat tatăl. Ivan și mama au fost de acord cu Victor Semionovici, iar întreaga familie s-a retras în dormitoare. A doua zi, Ivan s-a întâlnit cu Lera, au ieșit la plimbare, au discutat despre toate. Ler, când mă vei prezenta mamei tale? A întrebat brusc băiatul. Lera s-a oprit și s-a gândit. Nu știu, Ivan, nu m-am gândit la asta. Atunci de ce să mai așteptăm? Sună-ți mama, vom alege o dată și vom merge, a răspuns Ivan și a luat-o pe Lera de mână. Lera, desigur, îi povestise deja mamei despre Ivan, iar Olga Sergivna aștepta deja când fiica ei îl va prezenta pe logodnic. Apelul Lerei nu și-a surprins mama, s-au convenit asupra întâlnirii pentru weekendul următor. Olga Sergivna, spre deosebire de părinții lui Ivan, i-a primit pe tineri la ea, toți trei au stat liniștiți într-o atmosferă calmă de acasă, s-au cunoscut. Lui Ivan chiar i-a plăcut micul oraș liniștit al Lerei. Nimeni nu se grăbește nicăieri, nu sunt ambuteiaje, chiar și aerul este mai ușor de respirat. Pe drumul de întoarcere, Olga Sergivna, desigur, i-a dat Lerei și lui Ivan produse de casă din grădină, gem, murături. Nu știu cum sunt murăturile, Ivan, dar gemul de zmeură ia-le neapărat acasă. Este cel mai bun remediu iarna pentru răceală. Ivan i-a mulțumit sincer Olgăi Sergivna, iar tinerii au plecat în oraș. Viața a decurs în ritmul ei. Lera și Ivan se întâlneau, se certau, se împăcau, ca toți tinerii de vârsta lor, dar totuși rămâneau împreună. A venit vremea susținerii lucrării de diploma lui Ivan, s-a pregătit mult timp, a făcut un stagiu real, nu doar de formă, la firma tatălui său, a studiat totul în detaliu, s-a implicat în toate nuanțele. Desigur, Ivan a susținut cu succes examenul cu nota maximă. Această realizare a fost sărbătorită de familia lui Ivan împreună cu Lera la un restaurant. Ivan nu a vrut să sărbătorească cu colegii de facultate. Aceștia plănuiau să închirieze o cabană la o bază turistică, să organizeze ultima, cum spuneau ei, petrecere înainte de viața adultă. Ivan nu avea nevoie de asta în principiu. Viața lui adultă a început deja a doua zi, când dimineața de vreme a plecat cu tatăl său la muncă. Așa cum promisese tatăl, Ivan a început de la cele mai de jos trepte. Muncă de adus și dus, caută acolo. Nu-i plăcea foarte mult lui Ivan, dar știa că tatăl său a început odată în același mod și că nu putea scăpa de asta. Bine ai venit în viața adultă, i-a spus tatăl lui Ivan în prima sa zi de muncă, și această viață a început cu adevărat. Lera a trecut cu succes în anul 2 și continua să studieze, lucrând în continuare ca chelneriță. După o vreme, s-a ridicat de la sine problema căsătoriei tinerilor. Victor Semionovici și Ecaterina Vladimirovna, prin intermediul lui Ivan, au invitat-o pe Olga Sergivna la o întâlnire. Era vară, iar mama Lerei avea vacanță, așa că a venit cu bucurie în vizită. Dolgovii au primit-o călduros pe Olga Sergivna, i-au oferit o cameră în casă. În timpul zilei, toți au decis să se plimbe prin parcul local, unde erau alei de arțari și stejari incredibil de frumoase. O insulă de verdeață și aer curat în marele oraș.
Apoi au stat la o cafenea din apropierea unui iaz cu rațe. Dolgovii i-au mulțumit sincer Olgăi Sergivna pentru bunurile de acasă transmise odată. Seara, întreaga companie mare, care era deja practic o familie, a mers la un restaurant bun. Dragi copii, cât de trist este pentru noi, părinții, dar ați crescut și ați devenit deja adulți, a început Victor Semionovici. Da, a preluat Caterina Vladimirovna, și trebuie să intri în viața adultă cu demnitate. Mamă, tată! L-a întrerupt Ivan pe părinți, atunci cu permisiunea voastră. Ivan s-a ridicat și a aranjat sacoul ușor, a zâmbit, privindu-i pe toți cei așezați la masă. Dragi părinți ai mei, mamă, tată! Stimată Olga Sergivna și, desigur, iubita mea Lera, ne-am adunat aici nu întâmplător. În acel moment, Ivan a scos din buzunarul interior al sacoului o cutie mică. Olga Sergivna, vă cer mâna fiicei dumneavoastră, a spus Ivan. Olga Sergivna nu a putut să-și stăpânească lacrimile. A dat din numeri și a spus sunt de acord, dar ultimul cuvânt îi aparținea fiicei. Ivan și-a îndreptat privirea către Lera. Ler, ești de acord să fii soția mea? Lera i-a zâmbit lui Ivan înapoi și a spus încet, da, sunt de acord. Ivan a luat-o pe fată de mână, Lera s-a ridicat, iar Ivan i-a pus pe deget inelul, după care tinerii s-au sărutat sub aplauzele părinților lor. Au decis să organizeze nunta în oraș. Din partea Lerei a fost mama, mătușa și verișoara ei, Anna, de 15 ani. Din partea Dolgovilor, au fost mult mai mulți invitați, așa că în cadrul Consiliului de Familie s-a decis că toate cheltuielile pentru nuntă vor fi suportate de partea mirelui. Munca lui Ivan, studiile și munca suplimentară a Lerei, pregătirile pentru nuntă, toate acestea i-au prins pe tineri într-un vârtej incredibil de evenimente. Cu puțin înainte de nuntă, Lera a fost invitată la o cină în casa Dolgovilor. La început, toți au discutat despre nuntă, meniu, rude și alți invitați. Dar apoi Victor Semionovici a început o discuție serioasă. Lera, Ivan, voi, așa cum am discutat deja de mai multe ori, sunteți oameni adulți. Sarcina părinților este să ofere copiilor un start pentru viața viitoare. Din partea noastră, vom ajuta familia voastră tânără, dar eu, ca jurist în a treia și Ivan în a patra generație, Lera, trebuie să-ți spun că între voi va fi încheiat un contract de căsătorie. Lera nu a înțeles foarte bine la ce se referă. Vă vom oferi ca dar de nuntă un apartament, unul bun într-o clădire de elită. Veți avea și o mașină, poate chiar două. Dar, Lera, înțelege corect, toate acestea vi le oferim ca dar de nuntă și toate acestea vor fi ale voastre. Dar în cazul în care, dintr-o dată, veți decide că nu vă mai potriviți, dar tu nu ai născut încă un copil, atunci nu vei putea pretinde la toate acele bunuri pe care vi le vom oferi. Nu am înțeles foarte bine, a răspuns Lera încet. Dacă se întâmplă că ne vom dacă vă despărțiți, dar tu ai născut deja un moștenitor, atunci jumătate va rămâne ție. Dacă nu ai născut, atunci, din păcate, vei pleca din familie exact cu ceea ce ai adus. Te rog, nu te supăra. Nu vreau să distrug familia voastră. Eu sunt pentru familii puternice și nașterea de copii în ele, dar, ca jurist, îți spun ce se poate întâmpla în viață. Ei bine, probabil că aveți dreptate, a răspuns Lera, dând din numeri. Căci cel mai important este că eu și Ivan ne iubim. Asta este cel mai important, ai dreptate, fetiță, a răspuns Caterina Vladimirovna. Seara, Lera s-a gândit la această condiție. Pe de o parte, părea că nu pierde nimic, dar pe de altă parte, părea a fi o neîncredere, cumva. Dumnezeu să înțeleagă pe acești juriști, s-a gândit fata și a decis să lase totul așa cum este. Nunta lui Valeria și Ivan a avut loc la cel mai înalt nivel. Restaurant scump, muzică live, masă bogată cu bunătăți. Toți invitații i-au felicitat pe tineri, le-au dorit să trăiască în pace și armonie, să aibă copii cât mai curând, căci căsătoria adevărată va întări doar legătura lor. Culminarea sărbătorii a fost oferirea cadourilor tinerilor căsătoriți. Victor Semionovici a oferit mai întâi noii familii cheile de la un apartament cu 3 camere într-o clădire de elită, iar apoi a propus tuturor să iasă afară, unde tinerii căsătoriți și invitații au văzut o mașină nou-nouță cu o mare fundă roșie pe acoperiș. Toți invitații au aplaudat pe Dolgov senior, iar Lera era pur și simplu un al 9-lea cer de fericire. Dar în mijlocul sărbătorii, Lera a început să observe ceva ce nu-i plăcea. Verișoara ei, Anna, de 15 ani, părea că, după ce a băut și s-a îndrăznit puțin, a început să se comporte prea liber cu mirele. Lera a șoptit ușor despre asta mamei ei. Olga Sergivna s-a dus la verișoară și a rugat-o să aibă grijă de fiica ei.
Dar Irina, mama Annei, nu a văzut nimic nepotrivit în comportamentul fetiței. Oh, Olia, ce ai mai inventat? Copilul acesta nu a fost niciodată la o astfel de sărbătoare. Ochii îi strălucesc. Are nevoie de soțul tău. Lera, cum să nu? În acea noapte, tânăra familie Dolgov, Ivan și Valeria, au plecat în noul lor apartament. Părinții lui Ivan, deși au spus dinainte că apartamentul și tinerii căsătoriți vor fi asigurați, au păstrat toate detaliile în secret. Apartamentul era situat la etajul 16. Era complet renovat și mobilat cu gust. Lera nu se aștepta la un cadou atât de generos și era foarte fericită. Olga Sergievna, împreună cu sora ei Irina și fiica acesteia, Anna, au rămas peste noapte în apartamentul părinților Dolgov. Li s-a oferit o cameră separată, iar dimineața următoare trebuiau să se întoarcă acasă. Toată noaptea, Anna nu i-a dat pace mamei ei, Irina. Mamă, uite-o pe Lera! A reușit să-și găsească logodnicul. Nu am văzut niciodată un restaurant atât de frumos, unde au sărbătorit nunta. Liniștește-te, ce să vezi restaurante, ești prea mică pentru asta. Nu, mamă, cum vrei, dar eu după clasa a 9 mă voi muta aici, în oraș, și îmi voi găsi și eu fericirea. Ar trebui să te gândești mai bine la studii, nu la restaurante. Lera lucrează și învață, nu e totul atât de simplu. De ce să se mai străduiască acum? A spus Anna, arătând spre ușă, având în vedere părinții lui Ivan, ei îi vor asigura pe toți. Dorm, Anna, a răspuns Irina cu strictețe. Olga Sergievna a ascultat și a înțeles că nu degeaba Lera se temea de sărbători. Dar a doua zi trebuia să plece, iar această mică neastâmpărată Anna nu va mai fi o piedică pentru tinerii căsătoriți. A doua zi, după micul dejun, Lera și rudele ei s-au pregătit să plece acasă. Olga Sergievna le-a mulțumit călduros socrilor pentru sărbătoare și i-a invitat la ea. Aceștia au promis că vor veni, iar Olga, Irina și Anna au plecat acasă. Anna era foarte nemulțumită de acest lucru, dorea să rămână în oraș puțin mai mult. Oamenii normali fac nunți de 2 zile, sau chiar de 3, a spus ea pe drum, dar acești zgârciți nu au bani, dar s-au temut să cheltuie pentru sărbătoare. Anna, liniștește-te, a cerut Irina pe tot parcursul drumului. La tinerii căsătoriți a început o nouă viață. Acum locuiau împreună, iar asta era cu totul diferit, dar în celelalte aspecte totul a rămas la fel. Anna a continuat să studieze, iar în serile și weekendurile sale lucra tot ca chelneriță. Ivan a început să învețe temeinic abecedarul muncii complicate și Maigă luase la firma tatălui său. Dimineața, Anna ajungea la școală cu metroul sau tramvaiul, iar Ivan mergea cu mașina nou-nouță. La prânz, Anna se oprea acasă, mânca, se spăla, se schimba și pleca la muncă. De unde seara o lua Ivan, mașina necesita mulți bani pentru întreținere, alimentare și servicii. Ivan a cerut odată bani de la tatăl său, dar acesta a refuzat, spunând că la sfârșitul lunii Ivan va primi salariul și, așa cum a avertizat Dolgov senior tinerii, ei pot conta doar pe ceea ce câștigă singuri. Dacă nu poți întreține o mașină scumpă, folosește transportul public, spunea Victor Semionovici. Dar amintește-ți, pentru fiecare întârziere te voi întreba strict, ca și pe orice alt angajat. Seara, Ivan i-a povestit Lerei despre asta. Ivan, nu ai văzut factura pentru apartament. Nu știu cum să o plătesc. Ar fi fost mai ieftin să închiriez în cartierul dormit, a răspuns tânăra soție cu tristețe. Ce să facem? Tatăl tău nu ar putea să-ți plătească un salariu mai mare. Ivan, nu te supăra, dar eu am câștigat într-o lună cât ai câștigat tu din munca suplimentară, a spus Lera, ridicând din numeri. Acum nu, Lera, și este multă muncă. Nu am timp să respir. În următoarele 6 luni, va trebui să ne descurcăm cu o dietă strictă, a constatat Ivan cu tristețe. Bine, dacă trebuie să ne descurcăm, dar nu ne dorim să acumulăm datorii pentru chirie, a răspuns Lera. Tinerii nu au reușit să găsească o soluție în acea seară. Urmau weekendurile, dar nu aveau deloc dorința de a merge undeva. Era pur și simplu imposibil să mergi la cinema. O ironie a sorții. Au un apartament de elită, o mașină scumpă, dar nu au bani pentru a întreține toate acestea. Lera, adormind în noaptea aceea, se întreba de ce au fost făcute astfel de cadouri scumpe și încă vorbeau despre copii. Ce să mai vorbim despre copii? Fără să găsească o soluție mai bună, Lera a decis să se transfere la studii la distanță și să caute un loc de muncă permanent. Totuși, nimeni nu se grăbea să o angajeze pe fată fără educație. Înțelegând disperarea situației în care se aflau, tinerii au decis că acum orice muncă ar fi potrivită. Lera s-a angajat într-un mic magazin de jucării din apropierea casei.
Nu a renunțat la munca de chelneriță. Ivan a decis să facă taxi în seriile din zilele lucrătoare. Dar a fost nevoit să renunțe rapid la această idee. Închirierea unei mașini pentru seară nu se amortiza aproape deloc din câștiguri. Așa că tinerii soți au decis să lase lucrurile așa cum erau. Lera la studii la distanță și lucra în magazin și restaurant. Ivan de dimineața până seara la firma tatălui său, sperând la o promovare. În acest ritm a trecut primul an de viață de familie pentru Ivan și Lera. Victor Semionovici a observat succesele fiului său la muncă, dar nu se grăbea să-i ofere o promovare semnificativă. În schimb, Lerei s-au întâmplat unele schimbări. Administratorul cafenelei ei, Kiril, a fost invitat să lucreze ca manager într-un restaurant bun de elită. Pe cel anterior l-au prins furând, iar codul de onoare în acest loc era pe primul loc. Kiril, obișnuindu-se cu noul loc, a îndrăznit să ceară directorului să angajeze mai mulți chelneri. Conducerea a dat acordul, iar Kiril a sunat-o pe Lera. Lera, am lucrat împreună atât de mulți ani. Nu fi prostie, acesta este un loc de elită. Aici bacșurile sunt cât toată salariul tău pe o lună. Hai, termină-ți treburile și angajează-te, te aștept. Kiril, cum aș putea? Am lucrat ca chelneriță suplimentar, pur și simplu. Dar ce câștigi în magazin? Cât de mult te plătesc acolo? Lera, gândește-te. Ai o săptămână. Dacă nu te decizi, chem alții. Mă voi gândi. Mulțumesc, Kiril. Seara, Lera a decis să discute oferta lui Kiril cu Ivan. Ler, nu știu cum să-ți spun. Bine, ai lucrat ca chelneriță, dar nu știu dacă să faci asta ca muncă principală. Dar ce opțiuni avem, Ivan? Toți banii câștigați de mine se duc pe chirie. Nu am fost nicăieri. Ivan, un an. Ce pot să fac? A meditat Ivan, nimic. Ivan, ai terminat facultatea, ai educație, iar eu mi-am abandonat studiile pentru muncă, pentru a plăti aceste cheltuieli. Ivan, de ce avem nevoie de un apartament atât de scump și de o mașină, pe care se duc jumătate din salariul tău? Ultima dată când mi-ai adus flori a fost la nuntă, iar la cinema nu am fost. Nu mă amintesc nici măcar. Iar eu, Ivan, nu am nici 25 de ani. Și ce propui? Ivan a ridicat tonul. Ce? Să renunț la cadourile părinților, să mă urc în metrou, să închiriez o cameră în cămin. Ce? Căminul nu este la statutul tău. Eu am locuit în cămin, am locuit și am fost fericită. Iar acum ce? Toți colegii mei studiază, fac practică, iar eu ce? Servesc în magazinul de jucării. Duc tăvii? Despre asta am visat când am plecat din orașul meu? Lera, înțelege. Pentru a transforma în realitate ceea ce visăm, trebuie să suportăm și să muncim. E ușor să vorbești când tu, Ivan, lucrezi în domeniu și sub aripa tatălui. Dar ce-ar fi dacă ai pleca la o altă firmă? Cred că se vor găsi companii care sunt dispuse să plătească mai mult chiar și la început. Cum îți imaginezi că mă voi întoarce la tatăl tău? Lera, trezește-te, visezi. Trebuie să preiau toate afacerile lui cândva. Tu visezi, Ivan, uite, gândește-te la tot, sunt obosită. Lera a aruncat pe masa din bucătărie un teanc de facturi pentru apartament și a plecat în dormitor. Ivan a rămas în bucătărie, își freca palmele pe față și încerca să se calmeze. Lera a acceptat totuși oferta lui Kiril, mai ales că proprietara magazinului i-a redus salariul, trecându-i plata aproape complet pe comision, iar magazinul nu avea cerere, căci în apropiere erau rânduri comerciale cu mari magazine de rețea de produse pentru copii. De asemenea, Lerei i-a fost necesar să ia o pauză academică la facultate. Cât de amar a fost! Acum tânăra nu avea resurse pentru studiu, nici morale, nici materiale, nici temporale. Într-o săptămână, Lera a comunicat cu Ivan într-un mod destul de rece, dar într-o seară, Ivan s-a întors acasă cu un buchet de flori. Lera, dragă, iartă-mă, cred că am greșit. Bărbatul i-a întins soției florile. Lera a acceptat buchetul, a inalat aroma acestuia și i-a zâmbit soțului. Avem vreo sărbătoare? A întrebat Lera. Am cea mai bună soție, nu este o sărbătoare? A răspuns Ivan. Cei doi soți s-au așezat la cină. Eu m-am apropiat de tată și i-am cerut să înmărească salariul. El a apreciat munca mea și mi-a dat un bonus. Am cumpărat câteva produse, dulciuri, și da, acum voi câștiga mai mult. A zâmbit Ivan. Grozav. Ivan, mă bucur foarte mult. A răspuns Lera. Și eu am acceptat oferta lui Kiril. A spus ea în șoaptă. Oh, Ler, ești sigură? A suspinat el. Ivan, nu am altă opțiune. Proprietara din magazin a descoperit din nou o lipsă.
Jucăriile rupte de pe stoc sunt trecute pe seama salariului, așa că mi-a redus și salariul. Nu mai pot suporta asta, a explicat fata. A face. Ei bine, dacă ai decis, așa să fie. Ivan a îmbrățișat-o cu bâlândețe pe Lera, soții au servit cina și seara au decis să se uite la un film interesant. După 3 zile, Ivan i-a amintit soției despre ziua de naștere a mamei sale. Lerus, părinții ne invită la restaurant, trebuie să fim acolo. Ivan, nu știu, voi verifica ce program am. Ei bine, schimbăt, dacă e nevoie, Ler, nu în fiecare zi e sărbătoarea mamei. Bine, Ivan, desigur, mă voi schimba. Cu mărirea salariului lui Ivan, a devenit mai ușor pentru tineri să trăiască. De asemenea, au învățat să-și controleze cheltuielile, nu mai cumpărau lucruri inutile. Ivan folosea uneori metroul pentru a nu sta în trafic pe drum spre muncă. Seara dedicată zilei de naștere a Ecaterinei Vladimirovna a trecut pe o notă pozitivă. Copiii au felicitat-o călduros pe Ecaterina Semionovna. De la căsătorie, Lera a comunicat rar cu părinții soțului, în principal doar la telefon. Victor Semionovici l-a lăudat pe fiul său și a promis că în curând va avea o nouă mărire. Ei bine, nu pot să nu remarc succesele lui Ivan în firmă. Dacă vei continua în acest ritm, foarte curând vei atinge mari succese. Cu siguranță va reuși. Acum știe cât valorează munca și banii, a adăugat Ecaterina Vladimirovna. Lera, cum îți merge? A întrebat soacra penuroră. În general, bine. Totuși, a trebuit să iau o pauză academică de la institut. Nu reușeam din cauza muncii. Și acum i-am schimbat locul de muncă. Și unde lucrezi acum? A intervenit Victor Semionovici. Ei bine, la un restaurant, pe strada armatei sovietice. Oh, știu acel restaurant. Este un loc foarte decent și scump. Cum ai reușit să te angajezi acolo? M-au angajat ca manager pe administratorul de la vechiul nostru cafe și el m-a chemat, a răspuns Lera modest. Ei bine, este un loc bun, Lera, iar institutul. Ei bine, acum vă veți stabiliza, veți rezolva problemele curente și cu siguranță te vei reînscrie. Totuși, trebuie să obții o educație, a concluzionat socrul. Lerei i s-a părut puțin jignitor, deoarece tocmai din cauza situației de la muncă și a salariului mic al soțului a fost nevoită să plece mai întâi la cursuri de zi și apoi să-și amâne complet studiile, în timp ce Ivan a reușit să termine studiile la zi. Dar Lera nu a arătat nimic, doar a zâmbit și a dat din cap în semn de aprobat. Seara, părinții lui Ivan au venit acasă și au observat că copiii cresc. Nu mai sunt acea pereche îndrăgostită cu care s-au întâlnit atunci și că în acest timp copiii au învățat să rezolve probleme și să depășească dificultățile. Seara lui Ivan și Lera s-a încheiat și ea pe o notă pozitivă. Ajungând acasă, au pus muzică lentă și au dansat împreună. După o săptămână, Lere i-a sunat neașteptat mătușa Ira, mătușa comunica rar cu Valeria, așa că tânăra femeie s-a simțit puțin tensionată. Da, mătușa Ira, te ascult. Lera a răspuns la apel. Lera, salut, ascultă, am o problemă. Fetița mea Anna a terminat deja școala, a început mătușa, și vrea să vină în oraș. Ei bine, mă bucur pentru ea. Lera bănuia încotro se îndreaptă Irina, dar voia să asculte, deoarece ceea ce gândea ea nu-i plăcea deloc. Ei bine, orașul este mare și aș dori ca tu, ca soră mai mare, chiar dacă ești verișoară, să ai grijă de fetiță. Cum să am grijă de această fetiță? S-a gândit Lera, dar a spus, mătușa Ira, lucrez, nu am timp să am grijă de cineva. Ei bine, nu este o problemă, nepoată? Vreau să spun că va sta la voi o lună. Aveți apartamentul vostru, mama a spus că este bun. Deci, este loc. Cu siguranță vei turna o farfurie de supă în plus. Îți amintești cum ai început tu în oraș? Desigur, Lera își amintea cum a început în oraș. Cum a venit cu autobuzul care pleca de la stația lor la 5 dimineața. Cum își planifica timpul până în ultimul minut pentru a fugi la Seva, a depune documentele și a se întoarce cu autobuzul de seară acasă. Își amintea cum s-a bucurat de camera din cămin, cum a găsit imediat un loc de muncă, deoarece mamei îi era greu să-i trimită bani fiicei. Toate acestea Lera își amintea ca și cum s-ar fi întâmplat ieri, iar Lerei era dureros să realizeze că nu s-a reînscris încă la institut, în timp ce colegii ei de grup erau deja departe înainte. Mătușa Ira, nu pot promite nimic, trebuie să discut asta cu soțul meu, a răspuns Lera. Ce să discutăm? A întrebat mătușa, vizibil supărată. Problema nu este complicată. Trebuie să merg la muncă, te sun mai târziu. Lera a decis să încheie această conversație, deoarece nu-i plăcea deloc ceea ce se putea întâmpla. Seara, după muncă,
Lera a decis să vorbească cu Ivan, îi dorea foarte mult ca ideea aceasta să nu-i placă soțului. Lera niciodată nu a fost apropiată de Anna în copilărie, iar acum nimeni nu știe ce are în minte această fată. Ivan, îți amintești de Anna, sora mea? A fost la nunta noastră, a întrebat Lera. Îmi amintesc ceva. Ce este cu ea? A răspuns Ivan. Mama ei m-a sunat. Mătușa Iraz m-a rugat să o primim pe Anna să stea. Vrea să vină să studieze aici, în oraș. Ei bine, nu am dat încă un răspuns. M-am gândit că ar fi incomod. Lucrăm amândoi. Lera încerca să-l conducă pe soț spre răspunsul dorit. Ei bine, Lera, camera este liberă, să stea. De ce să nu ajutăm tinerii? A răspuns Ivan, surprinzător. Dar noi suntem la muncă toată ziua, iar seara vrem să fim doar noi doi, a convins Lera soțul. Ler, este doar pentru o lună. Va veni să studieze, va pleca. Sunteți rude, trebuie să vă ajutați reciproc, a zâmbit bărbatul. Lera a zâmbit resemnat înapoi soțului. După o săptămână, Anna a venit la verișoara ei. Wow! Aveți un apartament mare. Chiar și un portar este acolo. S-a mirat Anna. Nu este portar, ci concierge. Pentru acest apartament, cum îi spui tu, plătim o sumă foarte mare în fiecare lună. Te rog, fii atentă. Intrarea noastră este curată. Da, văd, chiar și flori sunt. În acel moment, Anna a scos gamă din gură și s-a gândit să o lipească de partea din spate a balustradei. Lera s-a întors și a privit-o amenințător pe soră. Ce faci? A spus Anna în șoaptă. Aps, sunt camere aici, bine. Lera a ridicat ochii la cer. Doamne, cum voi supraviețui această lună? S-a gândit tânăra femeie, observând comportamentul verii sale. Aici vei locui. Îți vei pune singură lenjeria curată. În baie îți voi pune prosopul tău. Într-o oră este prânzul, apoi eu voi pleca la muncă. Astăzi voi fi până târziu. Ei bine, da, lucrez ca chelneriță. Ah, Lera! Îmi pare rău că ai renunțat la studii, dar eu am venit să studiez. A zâmbit obraznic Anna, Lera i-a aruncat o privire plină de dispreț și a ieșit din cameră. În acea zi, la muncă, Anna era nervoasă și nu își găsea locul. Chiril a observat asta și a lăsat-o pe Lera să plece mai devreme. Lera mergea spre casă când a văzut că pe stradă vine Ina. Lera! Fetele stăteau și se îmbrățișau în mijlocul străzii, umplându-se de întrebări. Ina și Lera au fost prietene până la sfârșitul școlii, și chiar și când Ina a plecat să studieze la medicină, fetele au păstrat legătura. Ina era cu câțiva ani mai mare decât Lera, dar asta nu le-a împiedicat să fie prietene. Ce faci aici? Parcă studiai în alt oraș, a întrebat Lera. Oh, Lera, s-au întâmplat atât de multe. Poate ne așezăm undeva? Lera, uitând de toate, a dus-o pe vechea prietenă la o cafenea. Fetele stăteau, vorbeau, își aminteau de tinerețe, împărtășind noutăți. Ina a terminat institutul de medicină. I s-a oferit un loc de muncă într-un sat, dar Ina a refuzat inclusiv banii de relocare și s-a angajat la policlinica din acest oraș. Oh, deci acum locuiești aici. Ina, cât mă bucur. Nu am prieteni aici, iar acum am parte de o fericire. Și eu sunt foarte fericită. Lera, dar tu, ce mai faci? Spune-mi. Lera i-a povestit lui Ina despre studiile pe care le-a abandonat, despre căsătorie și despre viața care părea bună, dar care a venit cu multă muncă. A menționat și despre venirea surorii. Ei bine, prietena, ce să spun? Ascultă, trebuie să te reînscrii la studii. Acum, așa cum am înțeles, aveți timp și bani, iar Anna, îmi amintesc de ea din școala generală. O fată enervantă. Enervantă nu este cuvântul potrivit. Nu te îngrijora pentru soț, a spus Ina, uitându-se în ochii prietenei. Lera a dat din cap. Din ceea ce a auzit, Ivan părea un bărbat destul de normal. Ce ar putea să-i placă unei adolescent? Dar fii atentă. Cred că totul va fi bine. Și la institut, cu siguranță. Lera, reînscrie-te. Fetele s-au îmbrățișat și s-au despărțit. Cuvintele Inei i-au dat Lerei putere și încredere în sine. Lera s-a întors acasă și a descoperit o grămadă de vase nespălate în bucătărie. Femeia a mers să se spele pe mâini în baie, iar acolo... Anna! A strigat tare sora. Fără grabă, cu o atitudine relaxată, Anna s-a apropiat de ușa băii. Dar de ce strigi? Anna! Ce este asta? Lera a arătat spre chiloții și sutienul surorii, care erau lăsate la vedere. Dar nu știi. A zâmbit aceasta. Anna!
Pentru asta există un coș de rufe. Uite-l. Care este problema? Pune totul acolo. Îi reproșa Lera. Oh, lasă-mă, ce e atât de grav? A răspuns Anna, ridicând ochii. Apoi Lera a dus-o pe Anna de braț în bucătărie. Am plecat acum câteva ore. Acasă era totul perfect în ordine. Ce este asta? Și eu ce? M-am angajat ca menajeră pentru voi? A răspuns fata cu obraznicie. În afară de tine, nu era nimeni acasă. Anna, toate acestea sunt vasele tale. Anna a suspinat teatral. Lera a deschis frigiderul să ia produse pentru cină și a descoperit un recipient cu înghețată care se topise. Anna! De ce este înghețata în frigider? S-a topit. Oh, am vrut să mănânc și am uitat. Ce? Îți pare rău, nu? Mie nu-mi pare rău, dar ar trebui să te comporți normal. Lera a început să ridice tonul. Nu ești singură aici. La strigăt a ieșit din camera lui Ivan. Fetele, ce se întâmplă aici? Da, uite, mătușa ta se războiește, a răspuns Anna, zâmbind drăgălaș lui Ivan. Eu doar am uitat să pun înghețata în congelator. Nu cumva înghețata este mai importantă decât sora? A continuat fata cu o voce cât mai tristă. Anna, te rog foarte mult. A început Lera. Bine, lasă. Anna a venit doar. Nu s-a odihnit încă de pe drum. Dar a uitat. Nu este nimic grav. Hai să te ajut cu cina. Anna zâmbea mulțumită. Lera, ținându-se în frâu, a spus cât mai calm. Bine, ajută. După cină, Ivan s-a oferit să spele vasele. Anna s-a retras în camera ei și a dat drumul la televizor. Ivan, a început Lera conversația, profitând de momentul în care sora nu era aproape. M-am gândit. Acum ne-a devenit mai ușor din punct de vedere financiar și am decis să mă reînscriu la studii. Nu pot lucra toată viața în restaurant, totuși trebuie să obțin o educație, căci am aspirat atât de mult la asta. Ivan s-a întors spre soția sa, a zâmbit și a răspuns. Desigur, Lera, eu însumi voiam să-ți propun. În cel mai scurt timp, ocupă-te de asta. Lera s-a apropiat de soț și l-a îmbrățișat cu bâlândețe. Ivan, glumind, a stropit-o pe Lera cu apă. Au râs vesel și fără griji. Din spatele ușii, Anna a observat scena și a strâns din dinți. De atunci, Lera a început să comunice frecvent cu Ina, această comunicare îi oferea Lerei multă putere morală, inclusiv să suporte ieșirile surorii, iar Anna avea multe ieșiri. Într-o dimineață de weekend, ea putea defila în lenjerie intimă până la baie, pe care o ocupa timp de o oră sau mai mult. Continua să o provoace pe Lera în bucătărie, lăsând vasele pe masă și firimituri. Nimic, luna se va termina curând, repeta Lera ca pe o mantră. Așa cum dorea, Valeria s-a reînscris la institut. A fost greu, dar tot timpul liber tânăra femeie l-a petrecut cu cărțile. Toate acestea îi dădeau Lerei încredere în sine. Într-o seară, Lera a întrebat-o pe Anna la cină. Ai depus documentele peste tot unde ai vrut? Ei bine, mai sunt câteva locuri. Înseamnă că mâine vei afla despre aceste locuri. Depui documentele și... Ei bine, am nevoie de aproximativ o săptămână pentru asta, a întrerupt-o sora pe Lera. Nu, Anna, a spus Lera ferm. Mâine termin treburile, iar peste 2 zile pleci acasă. Am sunat-o pe mama ta, am cumpărat bilet pentru tren pentru tine. Te vom conduce. Anna, luând aer în piept, voia să conteste sau să caute sprijin la Ivan, dar Lera s-a adresat și lui. Ivan, săptămâna aceasta am examene. Îți va da tatăl o săptămână de concediu? Ar fi bine să ne odihnim. Ivan, fără să-i acorde atenție Annei, a zâmbit soției și a răspuns. Desigur. Nu am fost nicăieri de mult. Concediul este ceea ce ne trebuie acum. Cum este la muncă? Am convenit cu Kiril. Mă va lăsa o săptămână. Ei bine, minunat, înseamnă concediu, a concluzionat bărbatul. Urmând planul stabilit, Lera în sfârșit a condus-o pe sora ei detestată. La apelurile și întrebările mătușii despre dacă Anna poate mai rămâne puțin, Lera a răspuns cu un nu ferm și a oprit toate încercările. Valeria era mulțumită de sine. Lera s-a întâlnit din nou cu Ina. Ina, cred că prietenia ta îmi dă putere, îi împărtășea Lera prietenei. Lasă, ești tu însăți puternică și energică, ai fost întotdeauna așa, a răspuns prietena. Nu, într-un moment m-am pierdut complet, dar când te-am întâlnit din nou, am început să cred în mine. Prietenele comunicau călduros și prețuiau prietenia lor. Lera a trecut examenele, a luat concediu de la muncă, iar Ivan a fost de asemenea lăsat de tatăl său o săptămână, iar tânăra familia Dolgov a plecat la mare. Părinții lui Ivan erau fericiți că copiii,
În sfârșit, au plecat undeva. Poate se vor întoarce diferiți, spunea visător Ecaterina Vladimirovna. Cum adică? Nu a înțeles imediat Victor Semionovici. Aștept ca Lera, în sfârșit, să rămână însărcinată, i-a explicat ea soțului. Mare, soare, nisip alb fin, ce altceva mai trebuie pentru fericire? Săptămâna de concediu atât de așteptată a trecut vesel și fără grisi. Ivan și Lera s-au bucurat de plajă, au mâncat fructe locale, au dansat până noaptea la discoteca locală. Parcă s-au întors din nou la viața tinerilor fără grisi. Dar concediul are întotdeauna un minus semnificativ, se termină. Soții s-au întors acasă, iar rutina zilnică a început din nou, muncă-studii, griji casnice. Într-o seară, părinții lui Ivan i-au invitat pe tinerii soți la o cină de familie. Lera și Ivan au acceptat cu bucurie. Își împărtășeau impresiile despre concediu. Lera a povestit cu mândrie că a continuat studiile. Ei bine, este minunat, a observat Victor Semionovici. Cred că, după absolvire, îți voi găsi un loc în firmă. Lera a zâmbit înapoi socrului. Bine, a răspuns ea ușor, deși știa cu siguranță că nu va lucra în firma tatălui soțului ei. Lera, Ivan, a început Ecaterina Vladimirovna conversația, sunteți împreună de câțiva ani și deși sunteți încă foarte tineri, nu ar trebui să vă gândiți la copii? Nu credeți că mă bag în viața voastră intimă, dar nici noi cu Victor nu îmbătrânim. Ne-ar plăcea să ne jucăm cu nepoții, fiind sănătoși și activi. Lera s-a făcut puțin roșie și și-a coborât privirea. Mama, ei bine, este o problemă. Lucrăm la această întrebare, a răspuns Ivan, rușinat. Mama a dat din cap, dar nu a mai ridicat această temă la masă. Seara, acasă, Ivan a întrebat-o pe soția sa Lera, de ce nu a reușit până acum. Nu știu, a ridicat umerii femeia. Ivan, amintește-ți primul an, când tatăl tău îți plătea puțin. Amândoi eram mereu pe nervi. Poate stresul a avut un impact? Ei bine, acum totul s-a îmbunătățit. Acum vom vedea, a răspuns Lera zâmbind și l-a sărutat pe soț. Timpul a trecut. Tatăl lui Ivan continua să-l recompenseze pe fiul său pentru succesele sale la muncă. Cu ocazia unei zile de naștere, părinții i-au dăruit lui Ivan o a doua mașină, iar prima a fost folosită de Lera, tocmai primise recent permisul. Lera a trecut cu succes examenele, mai avea foarte puțin, dar sarcina nu apărea. Lera a decis să facă un control medical. Hai să fac mai întâi eu, apoi tu, i-a spus ea soțului. Ivan a fost de acord. Conform rezultatelor controlului, Lera era sănătoasă. Existau unele abateri în analize, dar erau nesemnificative. O perioadă, soții au lăsat din nou această situație. Lerei îi mai rămânea un an de studii, un an, și va deveni specialist diplomată. Femeia se simțea puțin tristă că nu s-a reînscris mai devreme, dar acum se străduia să învețe cu dublă sârguință. Într-o seară, Ivan i-a spus lui Lera că tatăl său îl trimite într-o delegație. Ivan, ce delegație? Se pare că munca ta nu prevedea așa ceva. Tatăl a deschis o filială în alt oraș. Trebuie să merg să văd cum stau lucrurile, a răspuns bărbatul. Și pentru cât timp? O săptămână, maxim 2. Ei bine, trebuie, înseamnă că trebuie, a răspuns Lera trist. Inima femeii s-a strâns inexplicabil de o tristețe. Lera a decis că este pentru că nu s-au despărțit niciodată de soțul ei. Dar o aștepta penultima sesiune, erau multe de făcut. Ivan a plecat în delegație, iar Lera a rămas acasă. Timpul a trecut neobservat între muncă, studii și treburile de zi cu zi. Dar seara, Lera se simțea tristă fără soț. În fiecare zi, se sunau de mai multe ori. Într-o zi, Lera a observat că Ivan a devenit nervos. Răspundea aiurea. Probabil, are mult de lucru, s-a gândit Valeria și nu a vrut să-l preseze pe soț. În acea zi, Ina a intrat pe neașteptate la Lera la muncă. Ler, am o discuție cu tine, a spus prietena. Ce s-a întâmplat, Ina? Lera se uita speriată la prietenă. Ești bine? Da, Lera, dar ai. Lucrezi până la ce oră? A întrebat Ina. În aproximativ 3 ore îmi termin schimbul, a răspuns Lera. Hai să ne vedem în acea cafenea de 2 cartiere distanță în 3 ore. Bine, hai. Lera nu înțelegea nimic, dar văzând neliniștea prietenei, s-a îngrijorat și ea. Într-o confuzie și presimțind ceva rău, Lera și-a terminat munca, s-a schimbat și a mers să se întâlnească cu prietena. Ina o aștepta deja la o masă și bea cafea. Salut din nou! A salutat Lera prietena. Salut! Vrei să comandăm cafea? A întrebat Ina. Da, se poate.
Lera a chemat un chelner și a comandat cafea. Ina a încercat mai întâi să vorbească despre subiecte neimportante, dar nervozitatea ei o trăda. Când Lerei i-au adus cafeaua, prietena a început să vorbească despre ceea ce o adusese acolo. Ler, nu mă judeca prost, dar nu am putut să nu-ți spun. Poate, desigur, nu este nimic grav. Ina, ce s-a întâmplat? Lera nu putea înțelege comportamentul prietenei. Îndepărtând ceasca de cafea rece, Ina a pus telefonul pe masă. Deblocând aparatul și căutând puțin în el, Ina a început să redea un videoclip și a întors telefonul spre prietenă. Ce este asta? S-a interesat Lera, a ridicat privirea spre prietenă, apoi s-a uitat din nou atent la ecran. Lera a atins cu degetul display-ul, punând videoclipul pe pauză. Apoi, cu două degete, a trecut pe ecran de la centru spre margini, mărind astfel imaginea. Acesta era Ivan. Ina, acoperindu-și gura cu palma, se uita la prietenă. Iar aceasta cu cine? Lera a luat aparatul în mâini și l-a adus mai aproape de ochi. Examinând cu atenție pe cine a filmat prietena ei, seamănă cu Anna, Lera a pus telefonul pe masă și a continuat să se uite la videoclip. În acest videoclip, Ivan a parcat mașina lângă o casă. Fondul vechi nu poate fi identificat nici măcar în oraș. Ivan a ieșit din locul șoferului, apoi a ocolit mașina și a deschis ușa din fața pasagerului. De acolo a ieșit o fată. Ivan o susținea cu grijă de mână, apoi a scos din portbagaj pungi, probabil cu produse, și cei doi au dispărut în intrare. Ce înseamnă asta? A întrebat Lera încet. I-a tăiat respirația și aproape că și-a pierdut vocea. Nu am înțeles imediat. Lera, eu cumpăram produse la hipermarketul de pe Lesnaia. Și atunci, dintr-o dată, am văzut un bărbat care semăna cu soțul tău. Mi-ai arătat recent o fotografie. Dar mă amintesc că el a plecat. Și tu ai vorbit despre asta acum câteva zile. Dar m-am gândit că m-am înșelat. Sau, poate, s-a întors. Dar nu am realizat imediat că fata aceea era cu el. Și am recunoscut-o imediat pe această nenorocită a surorii tale. E greu să o confunzi cu cineva, chiar și după câțiva ani. Nu știu de ce, dar am decis să-i urmăresc puțin. Și uite. Când s-a întâmplat asta? A întrebat Lera. Ieri, a răspuns Ina. Cum a fost posibil? El a sunat zilele trecute, a spus că are mult de lucru. Da. Lera încerca să găsească un răspuns la acest mister, dar nu reușea. Poate că ea a cerut ajutor? Lera, înțelege, pur și simplu nu am putut să nu-ți spun. Poate că este o greșeală și o întâmplare prostească. Se apăra Ina. Nu, Ina, ai făcut bine. Doar că dacă Ivan s-a întors, atunci unde este? Și dacă are nevoie de ajutor, de ce nu a cerut prin mine? Se gândea Lera cu voce tare. Nu voia să admită cele mai rele gânduri despre soțul ei și despre verișoara ei și se temea. Fetele au ieșit din cafenea, trebuia să meargă în direcții diferite, dar Lera s-a simțit rău, iar Ina a chemat un taxi pentru prietenă. Lera, poate că el este deja acasă, te așteaptă? Și totul este o întâmplare prostească. Cred că, în orice caz, totul va avea o explicație rațională, o consola Ina, ajutând-o să se urce în taxi. Sper, Ina, sună-mă când pleci, ca să nu mă îngrijorez, a cerut prietena Ina. Bine, a răspuns Valeria. Lera a ajuns acasă destul de repede, a găsit o cheie în buzunar, dar mâinile ei tremurau trădător și nu putea să o introducă în broasca ușii. Deodată, ușa s-a deschis din interior. Ivan, ești acasă? A întrebat Lera. Da, dar de ce ai întârziat astăzi? Eu am făcut o surpriză. Am venit mai devreme. Surpriză? A repetat Lera. Lera, ești bine? Ceva te deranjează? Cred că mi s-a făcut rău pe drum. Probabil. Lera a răspuns în șoaptă și a intrat în apartament. Ivan a ajutat-o pe soție să se dezbrace și a așezat-o în pat. Poate ai nevoie de ceva? Nu arăți prea bine. Mulțumesc, doar că sunt puțin obosită. O să mă odihnesc puțin. Ivan s-a comportat ca de obicei, dar în același timp și ciudat. Sau poate Lera căuta motive de supărare. Trebuia să se gândească la toate. Să facă acuzații fără dovezi ar fi fost stupid. Trebuia să cântărească totul cu atenție. În acea seară, Lera a dormit repede fără să-și dea seama și a dormit până dimineața. A doua zi, femeia avea liber și voia să se gândească bine la tot. Ivan a plecat dimineața la muncă, dar a promis că va fi acasă la prânz. Lera a băut ceai în singurătate și s-a gândit ce ar trebui să facă. Și a sunat-o pe mama ei. Mamă, salut! Ai timp să vorbim? Da, draga mea, acum nu am lecții. Ce s-a întâmplat?
Nu, mamă, ascultă, dar știi dacă Anna a intrat la facultate? De când am dus-o, nu am mai auzit nimic de ea. A început Lera, Lera, nu știu. Atunci i-am spus Irinei că nu e bine să o cazezi pe Anna, dar știi cum e ea. Îmi amintesc că mi-ai povestit despre ea. Dar Irina e convinsă de sfințenia fiicei ei, deci nu e așa. Și cum ați reușit să o dați afară? Irina mi-a spus că să rămână la voi toată vara, ca să vorbesc cu tine, dar eu am refuzat atunci. Și am ajutat cât am putut. Și sora s-a supărat pe mine. De atunci nu m-a sunat niciodată, iar când ne-am întâlnit în oraș, a strâns buzele, a ridicat capul și a trecut pe lângă mine. Și ce? E multă onoare să alerg după ea. Dar tu ai văzut-o pe Anna? De ce întregi? Nu, doar mi-am amintit de ea, și Lera a schimbat subiectul. Deci, Anna ar putea fi în oraș. S-a gândit Lera, Ina i-a lăsat prietenei adresa unde a văzut acea pereche, dar Lera nu se grăbea să meargă acolo. După prânz, Ivan a venit acasă, așa cum promisese. Dar, cum a fost în delegație? A întrebat Lera pe soț. Haos acolo, la filială. Trebuie să ne ocupăm de asta. Asta înseamnă că vei pleca din nou? Poate, peste 2 săptămâni, s-a gândit Ivan, apoi a întrebat, cum te simți astăzi? Ieri erai destul de palidă. Totul e bine, dragul meu. Mulțumesc. Lera a început să-l observe pe Ivan cu atenție, dar nu a observat nimic neobișnuit. Ar fi putut, desigur, să caute motive de supărare, dar Ivan nu-și ascundea telefonul. Nu pleca nicăieri fără motiv. Așa au trecut încă 2 săptămâni, dar nimic special nu s-a întâmplat în viața soților. Ivan s-a pregătit din nou pentru o delegație, iar Lera l-a condus cu tristețe pe soț. Îmi va fi dor de tine. Întoarce-te repede, i-a spus ea lui Ivan la despărțire. Și eu, iubita mea. Ivan, sărutând-o pe soție, s-a grăbit să plece. A doua zi, Lera a sunat-o pe Ina, iar prietenele s-au întâlnit. Ina s-a comportat delicat și nu a pus întrebări suplimentare. Ivan a plecat din nou în delegație. A spus Lera, suspecți ceva? A întrebat Ina. Nu știu. Ina, nu am observat nimic neobișnuit în comportamentul lui, dar totul nu este întâmplător. Ivan nu a putut reveni după 2 săptămâni. A sunat-o pe Lera și i-a spus că se va întârzia cu încă 10 zile, cel puțin. Lera s-a supărat, dar nu avea unde să se ducă. În plus, a început săptămâna sesiunii. Seara, tânăra femeie era la universitate, ziua la muncă. Lucrurile s-au aglomerat, timpul a trecut fără să-și dea seama. Dar într-o zi, Ina a sunat-o din nou pe Lera, îngrijorată, și a stabilit o întâlnire. Lera a invitat-o pe prietenă la ea acasă, iar Ina a acceptat. De la acel apel, Lera s-a simțit rece pe dinăuntru. Lera a pus masa, a pregătit niște gustări și ceai, dar Ina nu știa cum să înceapă. Lera, uitându-se la prietenă, a suspinat adânc. Vorbește, Ina, a spus femeia cu un ton puțin resemnat. Anna este însărcinată. Lera a oftat și și-a acoperit gura cu mâna. Am văzut-o când ieșea din policlinică. Am căutat numele ei în baza de date și am văzut că abia s-a înregistrat. Cum așa? Dar, poate fi doar o coincidență nefericită? A spus Lera cu lacrimi în ochi. Nu știu, Lera, nu pot să afirm nimic și să fie o coincidență stupidă, dar cred că trebuie să știi, îmi pare rău. Nu ai de ce să-ți cer scuze, a spus Lera, s-a ridicat pentru o lingură, dar s-a prăbușit și a început să plângă. Ina s-a apropiat de prietenă, a îmbrățișat-o pe Lera, mângâind-o pe cap. Lera plângea și nu se putea opri. Ina a dus-o pe prietenă în cameră și a așezat-o pe canapea. Printre lacrimi, Lera a spus, Ina, rămâi astăzi cu mine, te rog. Desigur, draga mea, desigur, voi rămâne. Ina nu s-a îndepărtat de prietenă până noaptea. I-a dat câteva picături de calmante, a ajutat-o să se schimbe. Până noaptea, Lera s-a mai liniștit puțin. Femeile au vorbit despre tot felul de lucruri, amintindu-și de copilărie, de viața lipsită de griji din orașul lor mic. A doua zi, Ina s-a trezit mai devreme și a pregătit un mic dejun pentru amândouă. Trebuia să meargă la muncă în tura a doua, iar Lera avea liber. Lera, cum ești? Mulțumesc, e mai bine. M-am gândit că ce trebuie să fie, aceea nu se poate evita. Dar acum știu sigur că, la întoarcere, eu voi începe această discuție cu Ivan și mai bine să-mi cer scuze pentru suspiciunile nefondate decât să mă torturez. Corect. Fă cum îți spune inima, a spus Ina și s-a pregătit să plece acasă. Ivan s-a întors după o săptămână.
Oricât s-ar fi pregătit Lera pentru această discuție, oricât de mult a repetat și a rulat totul în minte, nu știa cum să înceapă. Desigur, Ivan îi se părea ciudat, agitat. Ești obosit? A întrebat ea pe soț. Da, puțin, a răspuns Ivan, dar privirea lui rătăcea în altă parte, doar nu se oprea asupra soției. Inima Lerei a început să bată mai repede. Ivan, nu vrei să-mi spui ceva? Asta a fost tot ce a reușit să scoată Lera. Lera a văzut cum soțul a suspinat greu, ca într-o filmare încetinită. Ochii lui s-au uitat mai întâi în sus, apoi în dreapta jos. A expirat și a spus: vreau, Lera, să ne despărțim. Lera a respirat adânc. Așa, a spus ea aproape indiferent. Ce s-a întâmplat? O altă femeie a rămas însărcinată de mine și trebuie să mă căsătoresc cu ea. Lera, înțelege, nu avem copii de atâția ani. Și acum, brusc, nu vom avea. Iar Anna, a început să se explice Ivan. Anna, totuși Anna. Deci, totul este adevărat? Ce este adevărat? De unde ai aflat? Tu, ai văzut? A încercat să înțeleagă Ivan. Sper că nu s-a întâmplat măcar în casa noastră? A întrebat Lera cu dezgust. Nu cu mult timp în urmă, cu puțin mai mult de 2 luni. Ea m-a sunat. A spus că mamele voastre s-au certat sau ceva de genul ăsta, iar ea trebuie să închirieze un apartament, să o ajut. Așa că am găsit o variantă. Am ajutat-o să-și mute lucrurile, iar apoi m-a invitat la ceai și nu știu cum s-a întâmplat. Îmi pare rău. Sunt vinovat față de tine. Și cât timp m-ai înșelat? Asta sunt delegațiile tale? Nu am fost în delegații, Lera, ea a fost. Așa s-a întâmplat. Îmi pare rău încă o dată. Am pregătit deja documentele pentru divorț și... Divorț, a repetat Lera în șoaptă. Și știi că, conform contractului de căsătorie, în general, mașina, te rog, de astăzi, las-o și îți dau o săptămână să te muți din apartament. Toate documentele pentru divorț le voi pregăti eu. Jurist de generația a 4-a, Lera a spus totul cu aceeași detașare. S-a ridicat încet, a mers la baie, a deschis apa și și-a dat frâul liber emoțiilor. Sub jetul de apă caldă, Lera a plâns cu hohote, ca și cum ar fi încercat să plângă toată durerea și supărarea. Până în ultimul moment nu a vrut să creadă în asta, dar totul s-a dovedit a fi adevărat. Revenind în sine, Lera s-a pregătit și a plecat la muncă. Clienții erau puțini, dar munca era suficientă. În curând, în restaurant a intrat un cunoscut om de afaceri, Mironov Constantin Matvivici. S-a așezat la o masă pe care o servea Valeria. Despre Mironov circulau tot felul de zvonuri, cele mai multe fiind despre caracterul său rău și capricios. Acesta putea să facă un scandal în magazin dacă nu-i găsea o pereche de pantofi confortabili, dacă nu-i aduceau o cravată de nuanța dorită sau dacă nu-i spălau mașina cum trebuie la spălătorie. A fost căsătorit de 2 ori și a divorțat de 2 ori cu scandal. Puțini voiau să aibă de-a face cu o astfel de persoană la muncă. Colega Lerei, văzând clientul, a încurajat-o cu un tap pe umăr. Fii tare, Valeria. Dar poate că astăzi se va întâmpla o minune și va lăsa bacșuri bune. Lera l-a salutat pe oaspete și i-a adus meniul. Constantin a ales mult timp felurile de mâncare, întrebând în detaliu despre ingredientele salatelor, supa rece, până la condimentele folosite la preparare. Primul, Lera i-a adus o salată și ceai. Nemulțumit, Mironov a început să-și exprime nemulțumirea că legumele nu sunt tăiate cum trebuie, sosul nu are gustul dorit și prezentarea nu este de restaurant. Aveți restaurant sau cârciumă? Nu înțeleg. Și voi transmite dorințele voastre bucătarului nostru, a răspuns Lera. Îi va transmite. Vei aduce supa astăzi sau nu? Lera a dispărut în bucătărie doar pentru 2 minute, dar lui Mironov i-a fost suficient și atât pentru a începe o nouă tiradă. Mergi prea încet, sau ai picioarele la fel de strâmbe ca și mâinile? Cum te mai suportă soțul tău și nu a fugit la amantă? În acel moment, Lera deja a mutat pe masă coșul cu pâine. Ești complet surd? Soțul, spun eu, nu a fugit de o asemenea. Continua oaspetele. Lera a înghețat pentru o secundă. Soț, amantă, sarcină. Anna, amanta, soț. Totul bătea în tâmplele ei din ce în ce mai tare și, neputând suporta toate acestea, sub privirea obraznică a acestui nenorocit Mironov, Lera a turnat farfuria de supă direct pe capul lui. Poftă bună, a spus chelnerița. Tot personalul a înghețat în tăcerea asurzitoare. Directorul acestei cârciumi aici. A răcnit Mironov. Dologov, ce faci? A strigat administratorul. Constantin, ești bine? Predă rapid uniforma și pleacă.
Salariul tău va merge la compensarea prejudiciului moral. A strigat Kiril la Lera, dar ei nu-i mai păsa. Directorul a ieșit. A început agitația, zgomotul, alergătura, scuzele nesfârșite. Totul s-a transformat pentru Valeria într-un zgomot alb continuu. A trecut încet în camera de serviciu, s-a schimbat. Colega ei se temea puțin și o privea cu atenție pe Valeria. Cu o expresie impasibilă pe față, Lera s-a îmbrăcat și i-a spus la revedere și a plecat din restaurant pentru totdeauna. Se plimba fără țintă prin oraș, fără nicio idee în minte. Nu voia să se gândească la soț, la divorț, la muncă, la studii, la nimic. Deodată, telefonul ei a sunat, era Ina. Lera a răspuns. Dragă prietenă, ai avut dreptate pe toate fronturile, a spus Lera imediat. Ler, unde ești acum? Lera s-a oprit deodată și a realizat că nu știe unde o duc picioarele. S-a uitat în jur, a citit numele străzii și al magazinului. Ina i-a spus să ia un taxi și să vină la ea acasă. Valeria simțea cum o cuprinde o oboseală insuportabilă și a fost de acord să meargă la Ina, acasă la prietenă. Lera i-a povestit totul despre Ivan în acel moment. Telefonul Lerei a început să sune cu apeluri și mesaje de la muncă. Lera a răsucit telefonul în mâini și l-a închis. Să meargă toți la naiba, a spus ea. La privirea întrebată a Inei, Lera i-a povestit prietenei și despre muncă. Ina nu s-a putut abține și a râs. Mironov? Supă pe cap. Aș da multe să văd asta. Râsul Inei a fost contagios și pentru Lera, au râs împreună și nu se puteau opri. Era deja seară târziu și prietenele discutau despre toată această situație. Ina dorea sincer să o ajute pe Lera. Uite, acești avocați. Uite ce au prevăzut. Ca să nu-ți rămână nimic, asta e sigur. Noi, Ina, am trăit în apartamentul ăsta blestemat în primul an aproape fără hrană. Toți banii mei se duceau pe plata facturilor acestui bloc elitist. Am renunțat la studii din cauza asta. Iar Ivan plătea o sumă de rizorie, educându-mă. Am pierdut 2 ani în studii, și încă și la zi. Dar cel mai dureros, Ina, cum a putut să facă asta cu sora mea? Nu a fost niciodată atât de mizerabil. Nimeni nu știe demonia ascunsă ai sufletului altcuiva. Lera, îmi pare sincer rău că totul s-a întâmplat așa. Ina a îmbrățișat-o pe Lera și a adăugat. Vino să stai la mine pentru o vreme. Acum trebuie să-mi caut un loc de muncă și să termin studiile. E ciudat, a răspuns Lera. E totul convenabil, nu inventa. Mâine adună-ți lucrurile și vino. Noaptea, spre surprinderea ei, Lera a dormit bine. A visat niște vise, dar dimineața nu-și mai amintea nimic din ele. Ina a plecat de vreme la muncă, dar a lăsat cu grijă un mic dejun pentru prietenă. Lera a făcut duș, a mâncat, a decis să nu mai amâne și a chemat un taxi spre casă. Telefonul Lerei nu fusese pornit de ieri și acum a trebuit să citească tot ce i s-a scris. Kiril o înjura, amenința că o va găsi și o va omor. Directorul restaurantului îi trimitea blesteme și îi spunea să nu se mai prezinte pentru plată. Colega ei a scris că Mironov a promis să le acopere pentru cârciumă, iar Lerei să-i facă o reputație atât de proastă încât să nu o mai angajeze nimeni nici măcar ca femeie de serviciu. Lera a zâmbit trist și a continuat să aștepte taxiul. A ajuns repede la fostul ei cămin. Ivan era acasă și a întrebat cu uimire unde a petrecut Lera noaptea. Te interesează cu adevărat? A întrebat Lera, uitându-se în ochii soțului. Fostului soț. Ivan a întors privirea. Lera a scos valiza și a început să-și pună lucrurile în ea. Valiza nu a fost suficientă. O să iau și a ta, a spus ea și a scos valiza soțului. Valiza lui Ivan era mai mare și mai încăpătoare decât a Lerei. A deschis dulapul mare pentru a pune și hainele de iarnă. A dat peste lenjerie de pat nouă și un set de prosoape. Le-a luat și pe acestea. Ivan stătea în bucătărie și aștepta ceva. Când Lera a ambalat toate lucrurile, Ivan a chemat-o în bucătărie. Lera, așa cum ți-am spus, ne despărțim, dar, după cum îți amintești, avem un contract de căsătorie. Îmi amintesc, a spus respectatul jurist. Cheile de la mașină le-am lăsat ieri pe raft. Mașina este în curte. Nu pretind la apartamentul tău. Ivan a dat din cap și imediat i-a întins Lerei o listă. Ce este asta? Lera a luat foaia în mână și a început să citească. Lista bijuteriilor de aur pe care le-am dăruit eu și părinții mei. Deoarece nu ai născut copii în căsătorie, atunci. Ei bine, înțelegi, contractul. Lera a zâmbit nervos. Despre cutia cu aur. Ah, despre cutia cu aur nu m-am gândit. Dacă nu mi-ai fi dat-o, a răspuns femeia. Bine, a spus Ivan. Lera a scos inelul de logodnă de pe deget și l-a lăsat pe masă.
Acum totul. La revedere. Lera, cu 2 valize, a ieșit la intrare și a început să aștepte taxiul. Ajungând la casa Inei, Lera a așezat valizele cu grijă lângă perete, a scos lucrurile necesare, apoi a mers să cumpere alimente. Din inerție, a scos mai întâi cardul legat de contul de familie comun, pe care Ivan îl făcuse, dar soțul a blocat cardul foarte repede. Lera a rupt cardul în 2, a plătit cu al ei și a aruncat-le la gunoi chiar la magazin. Acasă, Lera a început să gătească. Seara, totuși, a sunat la Kiril. Te-ai făcut fără rușine, Dologov. Mai suni? A spus Lerei administratorul fostului ei loc de muncă. Îmi pare rău, Kiril, probabil că și ție ți-a fost greu din cauza mea. Nu, acest idiot s-a mai liniștit. Ți-a spus ceva? A apăsat pe rană, a răspuns Lera evaziv. Ei bine, înseamnă că așa-i trebuie, a adăugat Kiril în șoaptă. Dar acum, unde te duci? Nu știu. În curând termin universitatea. Vreau să caut ceva pe profil. Cât timp să alerg ca chelneriță, a răspuns femeia. Ei bine, mult noroc. Dacă ai nevoie de ceva, sună-mă, cu ce pot ajuta. Mulțumesc, Kiril. Lerei i-a fost puțin mai bine. A pornit laptopul și a început să caute locuri de muncă. Așa a trecut o săptămână. Lera a găsit un loc de muncă aproape de casa Inei, unde a fost angajată ca asistent economist. Banii erau puțini, dar ajungeau pentru a trăi. Lera plătea jumătate din chirie, cumpăra alimente, voia să se mute imediat de la prietenă și să închirieze o cameră pentru început, dar Ina nu a lăsat-o, iar femeile au continuat să locuiască împreună. După o lună, Lera a primit un mesaj de la Ivan. El a informat-o unde poate obține certificatul de divorț. Până în acel moment, Anna se mutase deja în apartamentul lui Ivan și se ocupa de gospodărie. Adevărul este că viața cu sora ei era foarte diferită de viața cu Lera. Anna nu era obișnuită să se ocupe de gospodărie și să mențină casa curată. De asemenea, nu-i plăcea să gătească și tot mai des se hrăneau cu mâncare livrată. Părinții lui Ivan încercau să minimizeze comunicarea cu noua lui soție. S-au căsătorit practic imediat după divorțul lui Ivan de Valeria, fără festivități și restaurant, doar semnătura și atât. Anna, desigur, își exprima nemulțumirea față de asta, dar Ivan a început să o pună la punct. Și tot mai des o compara pe noua soție cu cea veche, iar comparația nu era în favoarea Anna. Lera nu ascundea că a trăit totul foarte dureros. Și într-un moment, a vrut să se răzbune și a împărtășit această idee cu Ina. Oh, Lera, dacă aș fi în locul tău, probabil că i-aș omor pe amândoi. Dar ce să faci acum? Da, ai dreptate, nimic, a răspuns Valeria. Munca a absorbit-o pe Lera, a absorbit cu poftă noi cunoștințe și abilități. Conducerea a observat progresele ei. Și din nou, Valeria regreta că a ratat atunci ocazia, s-a transferat la cursuri de zi, iar apoi a întrerupt complet studiile. La câteva luni după incidentul din restaurant, administratorul Kiril a văzut deodată intrând în sală pe Mironov. Tot personalul s-a ridicat în picioare. Constantin Matvivici s-a apropiat de Kiril și l-a chemat deoparte să vorbească, iar între timp a cerut să le aducă ceai. Ascultă, este chelnerița, cea care nu-ți face grisi, Constantin Matvivici. Ea a fost concediată, i s-a aplicat o amendă, suntem gata să-ți plătim daunele morale. Mironov a respirat adânc. Ești prost? Kiril a privit confuz la oaspete. Am jignit-o, înțelegi? Și, se pare, am apăsat pe rană. Kiril a dat din cap, amintindu-și ultima conversație cu Lera. Ei bine, știi, voiam să-mi cer scuze, dar nu știu unde să o găsesc. Atunci am spus ceva în plus. Dar în acea zi, am întârziat la o întâlnire și am stricat un contract cu noi parteneri. Fosta a început să-mi facă probleme, și toate acestea s-au adunat. Ei bine, problema este că Valeria nu mai lucrează la noi, și nu știu. Ascultă, băiete, înțeleg totul. Am un plan, dar nu acum. Te voi răsplăti. Doar încearcă să mă ajuți. Pot conta pe tine? Nu pot să-ți promit, dar voi încerca, a răspuns Kiril. Și după asta, Constantin a părăsit restaurantul. Studiile Lerei se apropiau de final. Mai avea de dat examenul de stat și de susținut lucrarea de diplomă. La muncă a acumulat o experiență bună. Șocurile și supărările au început să dispară treptat. Lera se liniștea, dar nu putea să-l ierte pe soț și cu atât mai puțin pe soră. Încerca pur și simplu să nu se gândească la ei. Odată, Lera a primit un apel de la Kiril. Salut, Kiril, a răspuns Valeria cu veselie. Ce mai faci? Ei bine, în general, bine. În curând este susținerea,
Și după aceea nu voi mai fi asistent, ci un economist adevărat. Oh, te felicit! Sau e prea devreme? A glumit Kiril. Prea devreme, dar oricum mulțumesc. A zâmbit Lera. Lera, nu vrei să te întorci la vechile obiceiuri? A întrebat deodată Kiril. Despre ce vorbești? Ei bine, aici s-a deschis o nouă cafenea. M-au chemat pentru o remunerație bună la sărbătoarea deschiderii și am nevoie de chelneri, dar m-am gândit, pe cine să chem, dacă nu pe tine? Oh, nu, Kiril, mulțumesc, mă abțin, a răspuns femeia. Ler, te rog, m-am bazat atât de mult pe tine, acolo se plătește bine, iar ocuparea durează vreo 3-4 ore. Ei bine, ajută un vechi cunoscut, a insistat Kiril. Cine, dacă nu tu, le va face o deschidere fabuloasă? La această frază, Valeria a râs. Când? Kiril a numit data și adresa. Lera a acceptat. În acea seară oricum era liberă. În acel moment, Ina avea o mare revizie la muncă. Lera a plecat să facă un ban în plus. Ina verifica dosarele pacienților, când deodată a dat peste un nume cunoscut. Așa, ce avem aici? Dologov Ivan Victorovici. Uite ce întâlnire! Ina a răsfoit dosarul bărbatului și deodată privirea ei s-a oprit asupra a ceva. Să mă ierte, Hipocrate, dar trebuie să fac asta, a șoptit Ina, uitându-se în jur. Nu era nimeni, iar femeia a făcut câteva fotografii cu dosarul pacientului. Lera a ajuns la noua cafenea, l-a întâlnit pe Kiril dinainte, au discutat planul pentru seară, iar Lera a mers să se schimbe. Deschiderea solemnă a avut loc, oaspeții ocupau mesele. Kiril a alocat Lerei câteva mese. Aproape de primul oaspete, Lera a intrat în confuzie. La masa respectivă stătea Mironov Constantin Matvivici în persoană. Pe masa din fața lui se afla un buchet frumos de flori, gerbere strălucitoare, trandafiri de câmp și o orhidee minunată care completa compoziția. Lera s-a apropiat de masă și a înghețat pentru o secundă. Dumneavoastră? A spus tânăra femeie ridicând o sprânceană. Ce doriți să comandați? Lera i-a întins lui Mironov meniul. Valeria, bună ziua, a răspuns Constantin Matvivici. S-a ridicat și i-a întins buchetul Lerei. Acesta este pentru dumneavoastră. Vă rog să luați loc. Lera a dat din ochi. Dar nu, eu sunt la muncă. Vei face o comandă? Mironov a făcut un semn lui Kiril. Administratorul s-a apropiat imediat de masă și a spus: Ler, îmi pare rău, dar nu trebuie să lucrezi astăzi. Ești liberă toată seara. Pur și simplu Constantin Matvivici a vrut foarte mult să te vadă, dar nu știa cum, și ne-a atras în această aventură. Kiril nu se aștepta la asta de la tine, a spus Lera. Valeria, eu l-am forțat pe Kiril, a intervenit Semirov. Ei bine, da, cu pistolul la tâmplă, se pare, a zâmbit femeia. Valeria, te rog, trebuie să-mi cer scuze și... Acordă-mi o jumătate de oră din timpul tău, și dacă vrei, apoi pleci. Lera s-a gândit timp de 1 minut. Te rog, Dolgovna, a șoptit Kiril. Lera a respirat adânc și a dat din cap. Deci, uniforma nu este necesară? Nu, a răspuns Kiril. Atunci, cu permisiunea dumneavoastră, mă voi schimba. Mironov a zâmbit. Lera a mers în camera de serviciu, s-a schimbat, s-a retușat buzele, și-a desfăcut părul și a ieșit la Mironov. Constantin Matvivic s-a ridicat, întâmpinând femeia, și i-a înmânat un buchet. Doriți să comandați ceva? A întrebat bărbatul. Nu refuz, a răspuns Valeria. A comandat aperitive ușoare și ceai verde. Mironov și-a cerut scuze pentru ofensele pe care i le-a adus Lerei în acea zi. Lera a ascultat în tăcere, apoi a spus: Putem pleca acum într-un loc mai liniștit? Desigur. La debarcader mai este un cafe. Acolo putem închiria o terasă întreagă. Și nu vor fi străini în apropiere. Să mergem, a răspuns Valeria cu încredere. Când s-au așezat în noua terasă cu vedere la râu, seara deja se lăsa. Suprafața apei reflecta lumina felinarelor și a lunii care abia apărea. Acest loc în sine îndemna la conversații și reflecții. În acea zi nu eram eu însumi. Partenerii mi-au stricat un nou contract. Fosta soție se pregătea din nou să-mi ceară apartamentul și mașina pentru iubitul ei. Prostu! Trebuia să închei un contract de căsătorie. Și atunci am vărsat asupra ta tot acest negativ al vieții mele asupra unei femei întâmplătoare. Nu am avut dreptate. Contract de căsătorie, a spus Lera, și nu am avut în vedere ceea ce am spus. Iartă-mă! Lera a ridicat capul, a zâmbit în gol și a început. În acea zi am aflat că verișoara mea este însărcinată.
Ei bine, o veste bună, felicitări. De la soțul meu. Ei bine, ce să zic, a spus Mironov. Și eu nu am putut rămâne însărcinată în toți anii vieții noastre împreună, iar soțul meu și socrul, avocați de generații. Și, desigur, eu și soțul meu am încheiat un contract de căsătorie. Lera a privit semnificativ interlocutorul, ridicând sprâncenele. Și iată-mă, care am fost cu soțul. La început am abandonat studiile pentru a lucra la 2 locuri de muncă, cu ajutorul cărora plăteam viața noastră bogată. Nu puteam renunța la apartamentul scump și la mașina pe care părinții lui le-au dăruit, nu ar fi înțeles. Iar în contract era un punct care spunea că dacă nu nasc și ne despărțim, rămân fără nimic. Ei bine, nu e tocmai bine, a judecat Mironov. Și iată-mă, care am abandonat totul pentru a-l ajuta pe soțul meu să se ridice în ochii tatălui, și sora mea, care a rămas însărcinată de el. El mi-a arătat chiar lista bijuteriilor dăruite. Lera vorbea și vorbea, parcă vărsând afară toată amărăciunea și furia asupra soțului pentru toată acea situație. Conversația a fost întreruptă de apelul telefonic al Valeriei. Îmi pare rău, răspund, poate e important. Constantin a dat din cap. Ina suna. Prietena, am câteva vești pentru tine. Încă cineva este însărcinat de fostul meu soț, a întrebat Lera sarcastic, pe un ton răutăcios. Sarcasmul e grozav, dar problema chiar se referă la soțul tău și la sarcină. Nu am înțeles. Ler, am făcut o revizie și mi-a căzut în mână dosarul medical al soțului tău. Și acolo este o notă despre infecțiile suferite în copilărie. Oh da, și cu ce a fost bolnav soțul meu în copilărie, asta e foarte important, a râs Lera. Lera a avut o reion. Valeria a înghețat pentru o clipă. Și ce înseamnă asta? Asta înseamnă că există o mare probabilitate de infertilitate, prietena. Dar cum rămâne cu Anna? Anna, gândește-te singură, câtă onoare are ea. Poate că a rămas însărcinată de oricine. Important este să pună copilul pe bărbatul potrivit. Interesant. Ina, asta nu ne va ajuta cu nimic. Ce și cum vom dovedi? Ei bine, putem cumva să facem un test ADN. Ei sunt avocați. Obsesiv cu dreptatea și toate cele. Avocați, da. Numai că testul ADN, pe de o parte, se face cu acordul tuturor părților, iar pe de altă parte, costă o sumă considerabilă. Dar avem un indiciu pentru a ne răzbuna pe acești porumbei. Vom gândi. Conversația a fost auzită de Mironov, care s-a arătat interesat. Vrei să te răzbuni pe ei? A întrebat el femeia. Lera s-a uitat atent la el, la bărbatul pe care îl urăște recent și pe care l-a stropit cu supă dintr-un impuls de furie, dar acum i s-a părut dintr-o altă perspectivă. Vreau, a spus ea în șoaptă. Te voi ajuta. Ai nevoie de un test de paternitate? Da, dar nu știu cum să fac asta. Nu e o problemă. Trebuie doar să știm în ce maternitate va naște, și eu voi lansa o campanie acolo. Lera s-a gândit și dacă Anna este într-adevăr însărcinată de Veanna, asta nu va afecta familia lor, dar dacă nu, se va răzbuna imediat pe amândoi. Lera a zâmbit mulțumită și a acceptat oferta lui Mironov. Rămășița serii Lera și Constantin au petrecut-o plimbându-se pe malul râului. Era o seară liniștită și caldă. Lerei s-a făcut mai ușor în suflet. Nu înțelegea de ce anume. În noapte, Mironov a dus-o pe Lera acasă. Aproape de miezul nopții, Kiril i-a trimis un mesaj Lerei. Nu te supăra, Ler, el a cerut foarte mult. Mi s-a părut sincer. Ești bine? Lera a răspuns. Totul este bine, Kiril. Nu te îngrijora. Lera i-a povestit lui Ina despre întâlnirea cu Mironov și despre oferta lui. Ei bine, prietena, toate cărțile sunt în mâinile tale, a zâmbit Ina. Hai să acționăm. Poți să afli în ce maternitate va naște. Voi încerca, a făcut cu ochiul Ina după câteva zile. Mironov a sunat-o pe Lera și a invitat-o la o întâlnire. Ai spus că în curând termin studiile. Pe ce specialitate? Economist, a răspuns Lera. Și ce? Vei veni să lucrezi pentru mine? Am nevoie de un specialist de profilul tău. Economistul vechi a plecat. Și iată. Încă nu mi-am susținut diploma, a spus Valeria. Ei bine, o vei aduce mai târziu. Am nevoie de cineva care să se așeze și să lucreze. Ei bine, atunci sunt de acord, a răspuns Valeria. S-a angajat la Mironov. Acesta i-a dat imediat să analizeze un contract, în care partenerii au făcut modificări. Acesta, Valeria, este un contract semnificativ pentru noi. Acela pe care mi l-ai stricat atunci, i-a făcut cu ochiul Constantin femeii. După o jumătate de oră,
Lera a intrat în biroul lui Mironov și a indicat neconcordanțele din contract. Și ce înseamnă toate acestea? A întrebat Constantin Matvivic. Asta înseamnă că pentru voi profitul va fi negativ. Ce nenorociți! A exclamat Mironov cu inima strânsă. Deci, atunci m-ai salvat, a adăugat el. La acel moment, economistul nu mai era în echipa lui Mironov, iar el a decis să se bazeze pe onestitatea noilor parteneri. Ei bine, se pare că da, a răspuns Lera zâmbind. Mironov a angajat-o pe Valeria în funcția de economist șef cu un salariu bun. Lera a închiriat un apartament și s-a mutat de la prietenă, dar au continuat să fie prietene. În curând, Valeria a susținut diploma și a devenit un specialist adevărat. Se apropia termenul nașterii Annei. Ina a reușit să afle în ce maternitate a născut sora Valeriei. Nu era o maternitate privată, ci o maternitate de stat obișnuită. Ina a chemat-o pe Lera și pe Mironov, care a promis să ajute. Oferta ta este încă valabilă? A întrebat Lera pe Constantin. Desigur. Astfel, vreau să-mi repar definitiv greșelile față de tine. Cei trei s-au întâlnit într-un cafe și au început să discute cum să pună în aplicare această operațiune. Au decis ca Ina să-l sune pe Ivan și să-i povestească despre o campanie de probă, prin care în această maternitate se fac teste ADN gratuite pentru cupluri. Au decis să mintă că au fost cazuri în care copiii au fost confundați, și astfel maternitatea a lansat campania pentru a evita astfel de incidente. Pe parcursul întregii întâlniri, Mironov nu și-a îndepărtat privirea de la Ina, iar a doua zi a cerut de la Lera numărul de telefon al prietenei. Anna a născut un băiat la termenul stabilit, iar Mironov a lansat și a plătit cu adevărat campania în această maternitate. Au fost câteva cupluri dornice care au profitat de ofertă. Ina l-a sunat personal pe Ivan și i-a adus la cunoștință informația că în maternitatea lor a început o campanie de realizare gratuită a analizei ADN. Dar pentru această procedură este necesar acordul ambelor părți. Ivan a intrat în confuzie. A decis să se consulte cu părinții, la care tatăl său, Victor Semenovic, a spus că dacă o astfel de serviciu este oferit, trebuie neapărat să fie folosit. Anna, aflând despre asta, a făcut un scandal. Cum îndrăznești? Ți-am născut un fiu, fiul pe care l-ai visat, spre deosebire de Lera ta fără valoare. Te gândești doar la ea. Frustrările Annei l-au dus pe Ivan la și mai multe îndoieli. La maternitate, testul pentru fiul lui Ivan și Anna nu a fost efectuat. Ina i-a spus despre asta Lerei. Ei bine, dar totuși am semănat sămânța îndoielii în mintea lui, iar despre rezultate oricum nu am fi aflat. Dar Ivan, după un timp, a efectuat totuși testul, exprimând neîncrederea față de soția sa. Testul a arătat că Anna nu a născut de la Ivan, imediat a urmat divorțul. Anna nu avea unde să meargă. A uitat de studii, cum a decis să-l prindă pe Ivan, dar înainte de a începe să se apropie de soțul surorii, a avut o aventură întâmplătoare cu un alt băiat. Anna a realizat rapid că trebuie să se ducă pe cineva mai în stări decât acel student, și atunci a apărut Ivan, care nu era împotriva să înceapă o aventură cu tânăra soră a soției sale. Anna a fost nevoită să se întoarcă acasă cu copilul în brațe, fără educație, fără bani, cu rușine. Irina plângea surorii sale Olga, iar Olga Sergivna i-a povestit totul Lerei. Lera stătea în cafe cu Ina și îi povestea continuarea acestei povești. Ei bine, și-au acceptat testul și am aflat rezultatul. A fost interesant, a spus Ina. Nu spune. Viața a așezat totul la locul său. Am înțeles corect despre tine și Mironov? Ina s-a rușinat. Mi se pare că el este îndrăgostit de mine, a șoptit ea Lerei. Lera i-a dorit prietenei fericire cu Constantin și a plecat la treburile ei. O aștepta deja un bărbat în mașină. Lera s-a prins cu centura de siguranță, iar automobilul a pornit. Telefonul Valeriei a sunat. S-a uitat la ecran, pe care a apărut numele Veanna. Ușor încruntând sprâncenele, Lera a răspuns. Lera, salut! Salut, a răspuns tânăra femeie sec. Lera, am putea să ne întâlnim. Am nevoie foarte mult de asta, a cerut fostul soț al Lerei. Nu dacă vrei să spui ceva, spune-o așa. Personal, nu am nimic de discutat cu tine. Lera, iartă-mă. Sunt foarte vinovat față de tine. Anna, desigur, sunt prost că te-am înșelat cu ea, dar copilul ei nu este al meu și aș vrea, Lera, ce-ar fi să o luăm de la capăt? Am ocupat deja o funcție de conducere în compania tatălui și nu vom avea nevoie de nimic. Ai putea să nu lucrezi deloc. Lera, mă auzi? Dacă ai terminat totul, am o ultimă rugăminte. Șterge-mi numărul și nu mai suna niciodată. Și Lera a închis telefonul. Bărbatul care era la volan a întrebat cine a fost.
Un apel dintr-o viață veche, în care am închis ușa. Sper că ultima, a zâmbit Lera, Kiril a zâmbit înapoi, iar cuplul a ajuns la o clădire frumoasă, pe care erau mari litere Zagis. Da, în acest timp, Lera și Kiril au realizat că sunt mai mult decât doar colegi și prieteni. Au decis să se căsătorească, fără ceremonii pompoase și zeci de invitați. Cuplul a depus o cerere, a ales o dată. Când ieșeau pe treptele clădirii, s-au întâlnit cu nimeni altcineva decât cu Mironov și Ina de la acea întâlnire din cafe. Între aceștia a început o poveste de dragoste destul de tumultoasă. Chiar și la muncă, toată lumea a observat cum s-a schimbat Constantin Matvivic. Trebuie să fie. Iată așa vești, a spus Elara. Cele mai sincere felicitări. Și vouă, a răspuns Constantin și a strâns mâna lui Kiril. Aceste două nunți au avut loc la 2 săptămâni distanță. După nuntă, Olga Sergivna i-a povestit Lerei că, la câteva luni după ce Anna s-a întors acasă la mama ei cu copilul în brațe, a fugit din nou, a lăsat copilul și a dispărut pur și simplu. A plecat să caute noi aventuri. Irina a căutat-o în toate felurile, chiar a mers acasă la Ivan, dar Anna a dispărut fără urmă. Lera doar a ridicat din umeri. Iar după un an, cu o lună distanță, atât Lera, cât și Ina au născut fete. Au continuat să fie prietene ca familii. Kiril s-a dovedit a fi un soț foarte grijuliu și de încredere. Familia a luat un apartament în rate, nu au strâns stele de pe cer, dar au trăit bine. Ina a reușit să-i ofere lui Constantin ceea ce îi lipsea atât de mult în căsniciile anterioare, dragoste sinceră și grijă fără a se uita la banii lui. Iar Ivan? Tatăl i-a dat o poziție excelentă în firmă, dar nu a reușit să-și refacă viața personală.